A nebunit de tot Gigi Dumbrava, mă? Da. Ce? A nebunit când și-a dat seama că din cauza lui a murit Lisa. Așa a pățit și cu prima soție, tot Maria? lui și tot un accident de mașină. Mai faci o mișcare? Bă, fraților, păi știți și asta? Hai, arată-mi și mie, ca să te văd bine. Nu și aveți că ți-a luat nu știu ce. Niciodată să nu fii obraznic. Hai, mai faci o mișcare, Alexia? Mai fă data puțin dansul, ca să mai lasă unul de acolo, Maria. Care a fost obsesia lui Gigi Dumbrava? Obsesia lui a fost... Maria, dacă mai faci o dată dansul, te lasă unul de acolo, la tine, în portofelul. Hai, Maria, mai faci un dans sau îl opresc? Hai, mai arată la data, dacă sunt putere și... Hai, da, sus. Familia la ția nu și copila și mici. Când faci așa, da, și cu mâinile astea, De-aia da? Cristosel l-a bătut pe el și i-a zis lui... Dă-și că ține, dă că ține. Așa că vă spun... Păi la tata, uite-te la tata, nu la mine. Grijă mare la Cristosel. Să în gurița. Cu fundul ăla, Cine ești tu? Spune-mi cum te cheamă. Nu l-am găsit. dar spune cum te cheamă. Dar eu am încredere în Cristosel. Că el cum l-a bătut pe Gigi Dumbrava, așa o să-l bată și pe ăla care ne-a furat mie augul. Faci dans? Eu numai ce trebuie să cum fac, termin tu mă dansul duc la la sfârșit, spitale care de de tata? psihiatrie și să văd care nebunul a venit, nu? Cum faci cu picioarele și cu mâinile? Ăsta e la care l-a bătut Cristosel, că Dar ne-a arată furat mie picioarele augul. mai întâi. Băi, chiar dacă ți-a furat aurul, știi cum se zice. Faci tu altul. Dar ce vorbești, bă, frățioare, așa, bă, că eu am tot venit și mai tot, Și cu bă. mâinile? Bravo! Și spune-și cum te cheamă. Să compară cu tunul. Și câți ani ai? Zi. Și câți ani ai? Da, bă. Hai, nu scade, haide. Și... Haide că nu scade, hai. Hai, și după aia facem dansul încă o dată și după aia gata, da? Sau masaj, da? Să-ți dau bluza jos? Hai, cu viteză! Hai, fata mea, cu viteză, hai! Nu mai vrei să faci cu viteză? Hai, fată! Hai, fata mea, mă faci cu viteză? Cu fundul? Bine, dacă nu vrei, nu mai fac și gata. Hai. Faci? Da! Hai! Și cu mâinile. Haide! Acum, hai! Hai, lasă că mă pun eu după aia, haide! Și cu fundul, hai! Și cu țâțele. Și cu mâinile, hai! Așa cum te-am învățat, mămica, hai! Și cu mâinile cum faci, ia? Așa, fata mea! Și faci așa acum, da? Nu scade, hai! Așa, și haide! Și dansul, hai!
Hai că se termină, hai.